absență, iluzionându-mă că mâinile tale ar putea să-mi dea căldura râvnită, le strâng pe ale mele. Crisalidele nu au aripi. Suferă absența ta. Și pietrele au dragoste tăcută. Ce refugiu încântător este iarna, tăcere, pace. Dumnezeu are milă de nefericiți. Tremurătoare inspirații. Se pierde gândul prin odăi răsfoite de tremurătoare inspirații. Mi-e teamă că parcurgându-mi zilele nu te voi mai vedea. Mă apasă umbra trecutului, umbra viitorului fără anotimpuri și prin grădinile agoniei bâșbuie o absență vorbitoare. Lasă o clipă din tine eternă pe pielea mea îmbătată de plânset. Adnotează un vis cerele mele. Te caut. Printre picăturile timpului în doi, dragostea trăgându-și respirația. Perfectul compus. Apostrof. Paranteză. Punct. De la capăt. O altă pagină. Un alt capitol. O altă emoție. Tu. O figură de stil. Un gând. Un concept. Un rest dintr-un vis risipit printre rime. Desperechezi liniștea și ce-a mai rămas din cuvintele tale, amintirile mele de ieri. Abstract imprecis, absență, gol, iarna, cu toate verbele la perfectul compus. Nu mă uita. Urma caldă a dragostei învelește inima în pergamentul eternității. Lacrimi, un vis care moare, într-un singur cuvânt, delir, licărirea iubirii, meandrele timpului înghițându-mi suspinul, îmbrățișări pierdute în tormente, sunete uitate, printre unde și freamă de frunze uscate, corpuri consumate în fragile destine și un gând pentru tine. Și o poezie care îmi place mie foarte mult așa, pentru că era pentru cineva la care țineam foarte mult, dar nu pentru poetul Silișteanu, ca să precizăm Ania Suciu. Pentru poetul Suciu. Se numește Cina la Frankfurt. E o călătorie unică aceasta, printre cuvinte de hârtie și visuri care se vor proiecte. Vino, decide tu unde vrei să mă duci. Nu e încă târziu să-mi spui ceea ce aș fi vrut să aud. Dar, dacă nu ești pentru mine, hai să dansăm un ultim tango în seara aceasta la Frankfurt și dezleagă-mi inima. Viața trece prea repede. Eu plec.